Sunt roșu. Monstru, vine monstru. Să-mi ia pula în gură, monstru. Nu zi să mă să că-l iubești înapoi cu ea. A, gata, ai zis acum. Să vă citesc? Ce coie, tu nu știi să citești singur? Zisă măsa că trebuie să stea peste noapte la spital că e bunica sa bolnavă. Copilul zisă că a luat dulciuri, că vine Halloween-ul. Măsa după zisă să... Haimen așa face? Bugetul mai mare la Haimen. După... Îi zisă măsa să curețe ambalajele din grădină. Ce, Fabian? De ce mă întrerupi? Nu mai stau. După ei să măsa să curețe ambalajele din grădină că lasă copiii și se face urât. Și după aia ai zis să măsa iar să nu se sperie dacă aude ceva că e pompa de apă stricată. Se pare că se face târziu. Ar trebui cel mai probabil să mă pregătesc. Dog Yip 1. Dulcica din castron ar trebui să fie în dormitorul meu dacă mi-aduc aminte corect. Și tu ești moderator, câine? Mamă, cum se mișcă camera coaie. Deci ce trebuie să fac? Uite, nu fusei atent. Am glumit, trebuie să mă la etaj. Coaie, nu pot să dau... Nu pot să dau jocul mai tare. La voi se aude mai tare? E bine? Aici... Aici vin ăștia să... Dă-o pizda măsii de casă. Dacă soaia. Nu mai, hai să mergem la etaj. Ce prost e developerul, coaie, în loc să pună sunetul în pula mea în pereți sau în tavan undeva, l-a pus aici, coaie. Aici, în nimic l-a pus. Dar cum ar trebui să văd eu? Ia vezi, coaie, ce avea ăsta. A, dulciurile. Nimic special anul ăsta, doar
niște dulci, niște bomboane mici. Au fost destul de bune pentru mine să mănânc jumătate de cutie. Eu sper ca copiii să nu se supere. M-aș uita la televizor și în timp ce aștept să înceapă noaptea. Ar trebui să dureze prea mult. Hai, voi vă dați seama, deci oamenii normali au în casă un living în care au o canapea, da? Ăsta are așa, una, două, trei canapele. Și două șeminee. Suntem la bogați? A, vor fantomele să fure din casă. Da. Se pare că trick-or-treaterii sunt aici. Mult mai târziu decât mă așteptam. S-ar putea să fie o noapte scurtă. Bogați, dar au bomboane puține și mici. Urât. Adică sunt zgârciți. Adică bogați și zgârciți cum a... Mamă, avem intrare de gaming cu aia, intrare RGB. Să suși pula, bă. Să suși pula, bă. Poftim! Dulcica ta! Să... De ce apărea de aia de interact? Bă, dar prost a făcut ăsta sunetele cu ei să moră măsa. Iiii. Du-te în pulă. Du-te în pulă, bă. Du-te în pulă, bă. Foarte înfricoșător. Nu mai vin. Ah. Bă, da, chiar... Uaa! Dă-te în pula mea, ce mă sperii de ăsta. Sunt scheletul din coșmarurile tale. Dacă... M-am belit pula cu ăsta că e. Ci că dacă scheletul ăsta primește dulciuri bune, nu să te mai bântuie în vise. Uite, frate. Dulcică de pe jos, băgă mea și pula mă ta. Mai vin cu ai. Uite, vine că unul. Că este cam mare. Da, sclavule.
Mi-ai văzut cumva fratele mai mic? El m-a forțat să pun această mască de craniu pe mine. Este foarte interesat de scheleți. Nu sunt sigur de ce. Oh, de asemenea, el avea tot o mască de schelet. De craniu. Dacă nu ți-ai dat deja seama. Da, a venit tocmai înaintea ta. A zis ceva despre bântuitul viselor mele. O, la naiba. Ce a intrat în el în ultimul timp? Păi, dacă ai niște dulciuri, nu m-aș supăra să primești și eu una. Cel măcar atât să meriți și eu după watching over my... Ba, pula mă ta, mă. Ia mă, sclavule. Da, se vede că bugetul nu e ca la Cristi. Mă, mă las-o în pula mea. Adică ne, de ce te deranjează? Salut! Da, spune, te rog. Salut! Halloween priceput. Oh, ce costum înfricoșător. Sunt o fantomă. Da, văd. Mai vrea niște dulciuri? Mata! Ce-am făcut cu aia? Da! Marci în pula mea. Hey kid, hey chat. Bună, Andreea. Mă toți morții, mătii de developer. Wow. Oh. Consumul tău este mine tare. Mulțumesc, domnule amabil. Aș putea să mă descriu ca pe un entuziast al Halloween-ului. Am o mare mândrie pentru costumul meu. În fiecare an produc ceva diferit. Anul ăsta am ales un clown. Ei, ai făcut o treabă bună. Chiar și felul în care te miști e destul de creepy. Încerc, dau tot ce e mai bun. Am dus să-ți iau niște dulciuri.
Apreciated. Ce pot să-i dau pământ? Da, mă, cel mai copil dintre copii. Aici l-aștept pe următorul. Nu l-aștept aici, mă duc înăuntru. Vine, vine, vine. Salut! De când aștept... Întotdeauna am fost speriat de vampiri. Bro. Cât de... Cât de bătrân arăt. Puncte, puncte. Doar dăm dulciurile. Da, mă, la 40 de ani vii să colinzi de Halloween. Ăsta 100% n-are job cu ei și costumul e furat. Nu pot cu aia să mă buguiesc. Ei, ce pocitanie de copil. Da, desigur că sunt dulciuri și aici. Acest loc este... Pula mea zici că e jackpot în română. Despre ce vorbești? Doar dau dulciuri simple. Despre ce vorbești? Tatăl tău sau bunicul tău e chiar în grădină la tine. Dă ciocolăți întregi. Mărime mare. Părinții mei nu sunt acasă. Dar dăm dulciurile. Runda 2. Ma coaie, dar la câți pula mea mai dau dulciuri coaie? Ce deps? Bă, nu mai vine niciunul coaie. Uite, toți colindă. Hai că colindă pe pula mea asta, ajuns la ușă și plecă. A zis în grădina din spate, ia să vedem. Cine e aici, omule? Băi, cine e ăsta, coaie? Băi. Ce faci? Despre din Halloween Spirit. Să aduce aminte când casele dădeau chestii bune? Mersi de follow, Morphinex. Asta e casa mea. Da, bine, nu ți-am făcut niciun rău. Ia vezi coaie cum pleacă ăsta. Ce crede omul la bătrân că face și de ce pe proprietatea mea? Ar trebui să o sun pe mama mea și să o anunț. Dog Yip 1. Nu-ți pe dog Yip 1 în gură că tot mă speriei. Dacă dai TTS de la cumva că o oră iei ban, e dezactivat. Trebuie să o sun pe muica.
Totul bine? Lasă-mă să ghicesc că ai mâncat toate dulciurile și nu mai ai. Nu, mamă, dar ceva ciudat s-a întâmplat. Ce s-a întâmplat? Păi, un bătrân... Uh, Dog bark. coaiele scot. De ce pula mea? Dați de-astea fără sens. Așa, un bătrân și-a pus masa în grădină și dădea dulciuri mari la copii. Nu era nici măcar îmbrăcat, era purta haine normale. Când m-am dus afară să mă iau de el, n-a zis mult, doar a plecat. Și a lăsat și masa pe proprietatea noastră, pe pula mea. Party horn, party de Halloween. Știi ceva? N-ar trebui să-ți faci prea multe griji. Probabil e doar un om singuratic. Dacă nu te-a amenințat, ar trebui să fie totul ok. Tot ciudat. Nu mă înțelege greșit, este pe Mami e o femeie ciudată în curte, o cheamă Iuliana și dă bomboane la minori. siguranță. Dar nu te speria. E Halloween-ul. Oamenii devin ciudați. Ok, mulțumesc, mamă. Doar am crezut... Că nu știu să traduc asta. Check-in. M-am gândit să verific. Nici o problemă, dacă se întâmplă ceva, nu ezita să mă suni. Ok, te iubesc, mamă, și eu te iubesc. Fone. Salut, Andrei. Mamă, 10-20. Dar cât are jocul ăsta? Mă se uită la film cu fantome cu ei. Florine, te crezi amuzant? Vrei să mori? N-a mai venit nimeni de ceva timp? Cred că noaptea s-a încheiat. Sau cel puțin așa sper. 30 minute? Îmi duc aminte că mama a menționat ceva despre curtea din față. Ceva despre colectatul ambalajelor. Cred că e cel mai bine să fac asta acum. Pungile de gunoi sunt în bucătărie. Window break. Ciudat. Masa bătrânului nu mai e aici. Cred că a împachetat în liniște. Păi și unde aruncă astea, mă? Mai e și aici? Ah, nu mai pot să ies. Și unde aruncă astea? A, aici, nu? Nu. Mă, ce dracu?
Mai sunt ambalaje. Cred că astea sunt toate. Trebuie să arunc. Și arunc aici afară sau tu nu mă las să merg? Nu. Închise ușa? Bun. Nu mai sunt bomboane. Mi-e puțin foame. Mai iese niște pizza în frigider de aseară. Cred că e bună, o să o încălzesc puțin în cuptor. Uaaaa! Mă, mă, că e și o pizza azi, mă, fu bună. E jeleu. Pizza de sticlă, pizza de plastic. De ce pare că asta e o lumină, dar nu e o lumină reală? Trombonofor. Bă, Debs, ești prea prost cu aia. Nu ești în stare să pui niște paranteze? De obicei mănânc pe canapea. Cel puțin când părinții mei sunt plecați. Aici mănâncă copilul ăsta. Ia vezi cu ei cum mănâncă ăsta. Că voi vedeți? Deci asta o ține în mână, practic. Dar zici că e pusă pe chestia din față și mai fundul de lemn și mai feliile de pizza. Depinde de pizza. Asta e pizza făcută cu computer cuantic. Paranteză deschisă, paranteză închisă, paranteză deschisă, paranteză închisă, paranteză deschisă. Bun, pijamale. Mi s-a părut că a trecut ceva la geam. Nu e, frate. Era prank. Timpul pentru pat. Sper că părinții mei să ajungă de vreme mâine. Bă, dar nu e în casa asta niciun întrerupător cu aia să-mi bag la pus ăsta la lumini. Un întrerupător nu l-a dus cu mintea să pună. Fără panda. Mai mâncam și cu. Puneam de la picant. Ce? Oh. E posibil să fie pompa de apă din subsol. Mi-aduc aminte că mama a menționat că se comportă cum trebuie. Mai bine mă duc să verific. Da, ce pula mea are de merge așa încet acum coaie? Cred că am reparat-o.
Cel puțin pentru un moment. Desigur, asta s-a întâmplat. Normal că s-a întâmplat așa fix când am adormit eu. Trebuie să mă duc înapoi în pat. Desk slam. Mă băgăm mea și pula în chitările voastre. PUALA. E bine, mă. Nu zici să coaie că se duce înapoi secul ce. Cine-i la ușă? Bă, dă-te în pula mea. Dă-mi înapoi. Știu că tu ai luat-o. Wow, despre ce vorbești, copile? Tu mi-ai luat dulciurile. Ai furat-o și ai fugit înapoi în casă. Am văzut tocmai acum. Ascultă, copile, nu am nicio idee despre ce vorbești. Doar ce m-am ridicat din pat. De ce ești afară așa târziu? Este miezul nopții. Du-te înapoi acasă, copile, vezi lui... Așa câine, pleacă. Nu, dar unde-s decorațiunile? Sunt aici. Asta nu încuie ușa? Ce crede copilul ăla că făcea? Sunând la ușă... Noaptea. Mă, coaie, uite! Ăsta sună la ușă și eu nici n-auzi, coaie. Chet singurul streamer care își dă gift singur. Îmi place când primesc bani. Mamă, 1.30. Gâtul meu e așa uscat. Nu pot să dorm. Am nevoie de niște apă. Ar trebui să fie niște apă în frigider la parter. Door kick. Culcă-te, mă, câine.
door kick, door squeak, Challenger des Caprice Denti. E bătrânul ăla de mai devreme, e în casa mea. Hai. Pola. Ce alegem? desk slam, I have others. Nu pot să cred că mă dă de aici, coaie. Fost Dumnezei mătii deps. Cum adică ce am? Pe bun, băi, și dacă mă ascund, unde dracu mă ascund? În dulap? Gata, Nori a ajunsăși. Ce am? Hai să ne ascundem. Te băgă supat cu ei. Noapte bună, Fabian. Uite-l pe ăsta cu ne ademenea cu dulciuri.
Hai că e poliție aici. Poate aflăm acum cine sună la... Uite, vezi? Te grăbiși? Era unul peste stradă care era treaz și îl văzut pe ăsta. Da, lui Benițoi. Nu rezarful gratis. Ca e, deci dacă alegeam de la început aia cu ascunsul, nu ne speriam deloc. Mă speriai un pic când aleseai aia să fug. Nu închid. Că e, da, era ending-ul ăla pe care îl... Primul ending, gen, de-l făcurăm.